Așa, fetelor, iată, cheul dat este la reducere. Are în adaus, iată, perioada dată, atunci când curățăm pe ea, să îndepărtăm părul, da? Iată așa, să îndepărtează ușor toate fircele de păr. Se așează înapoi aici, ca să nu pierdem. Iată, e așa bine nostru piment. Și cum funcționează, iată, da? Iată așa strânge. Dacă nu s-a uscat definitiv, adică nu scurt definitiv, facem 1, 2 sau 3 minuturi ca să nu rămână mutat pe ea. Și mișcări circulare. Ați făcut ordine. Ia uitați cum e la textură, la veta dată. Aici este un pic aspră, aici niente de mai mult o căluță, de exemplu, dacă este ceva care e uscat, cu firele este mai aspre, se roade. Așa că mopul dat de mult ne-am dorit, cu toate că de fiecare dată îl cumpăram și până acasă nu ajungeam cu el, îl vindem cuiva. Dar cred că de data asta să fac eu parte din el. Așa, apropo, lavituțile astea se scot foarte ușor și schimbă, se vând aparte. Și schimbă în caz că dacă se rup, se strug,